Bun găsit tuturor, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii iulie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele, dar și luna în rac. Să vedem despre ce este vorba pe parcursul acestei luni pentru voi dedicat, dar nu înainte de a vă mulțumi tuturor celor care faceți parte din comunitate pentru mesaje, sprijin și suport. Iar dacă ești aici pentru prima dată, îți urez bine ai venit. Te invit să te abonezi și să apreciezi acest clip, să devii și tu parte din comunitate, mai ales dacă găsești utile informațiile pe care le vei auzi. Voi începe ca de fiecare dată cu tranzitele astrologice ale acestei luni, urmând ca ulterior să vedem care este energia în cărțile oracol de tarot, dar și în cea a talismanelor. Luna iulie debutează cu retrogradarea planetei Neptun pe 2 iulie. La voi se petrece în zona filosofiei vieții, a credințelor, a studiilor înalte, a străinătății sau a chestiunilor legale. Când o planetă retrogradează, ne oferă oportunități de reevaluare și de autoanaliză sau de analiză a lucrurilor pe care poate anterior le-am omis. Neptun este cel care ne vorbește despre conexiunea cu divinitatea, despre lucrurile care țin de creativitate, imaginație, este guvernatorul peștilor, de altfel, cel modern, desigur, alături de Jupiter în astrologia tradițională. Așa se face că aici, la oaltă cu Saturn în perioada de retrogradare, ne aduce cu picioarele pe pământ, ne ia un văl de pe ochi. Ceva ce are legătură cu chestiunile legale sau cu faptul că poate noi nu ne credem capabili să accesăm cunoaștere înaltă sau cu faptul că poate suntem îndepărtați de locurile natale. Toate aceste lucruri vin în atenția noastră și va sta în perioada de retrogradare până pe 7 decembrie. Este o oportunitate să concretizăm lucruri care țin de credințele noastre, să ne schimbăm filosofia vieții, pentru că Neptun este cel care se ocupă de abilitatea noastră de a privi viața într-un mod mai subtil, mai profund. În aceeași zi, Mercur, cel care ne dă indicii despre comunicare, gândire și intelect, își va începe tranzitul prin Leu la voi în sectorul banilor. Banii câștigați prin munca voastră proprie, în casa a doua, acolo unde regăsim și stima de sine. Desigur că leul este arhetipul prosperității, este cel care ne ajută să strălucim, este cel care ne dă încredere și optimism. Sigur că veți avea mai multe șanse să faceți bani, munciți de voi în mod direct sau apar fel și fel de oportunități. Să fiți promovați, să primiți bonusuri, să vină către voi mici câștiguri sau poate mari câștiguri, desigur, din diverse locuri. Ideea este că veți avea foarte multă încredere în această perioadă sau că este o perioadă foarte bună pentru a vă ocupa de proiectele pe care le aveți în desfășurare. Să munciți pentru voi, pentru că investiția este întoarsă. Este o lună în care s-ar putea să fim atrași de lucruri luxoase. Să aveți grijă pe ce cheltuiți, cum cheltuiți și să vă faceți bine înainte temele sau un plan de cheltuială pentru a nu rămâne fără resurse. Sigur că pe 6 iulie vom avea luna nouă în rac, în semnul vostru, la voi pe casa 1. Și aici vorbim despre autenticitate, despre identitatea noastră, despre independență, cum ne vedem noi pe noi înșine, dar și cum ne percep ceilalți. Iar această lună nouă vine cu noi intenții, cu acea determinare de a schimba ceva. Chiar dacă poate lucrurile se întâmplă timid, în mod sigur veți ajunge la obiectivele propuse. Voi, ca și arhetip, reprezentați emoțiile noastre și căminul, zona confortabilă. Așadar, vă puteți trasa tot soiul de intenții începând cu această lună, să vă creați un mediu sigur, veți căuta compania oamenilor alături de care vă simțiți bine sau pur și simplu tu vei fi o influență, o muză pentru ceilalți. Venus, zeița frumuseții și a iubirii, cea care ne vorbește atât despre bani cât și despre relații, intră și ea în leu în casa a doua. Venus este guvernatoarea de drept a acestei case și aduce bani, stimă de sine, iubire, senzualitate, confort. Venus în combinație cu leul vă poate face foarte cheltuitori. Vă poate face să cheltuiți banii pe micile plăceri ale vieții, pe lucruri pe care să spunem că acum îndrăzniți să cheltuiți, dar și lucruri scumpe. De atenție în această direcție, pentru că s-ar putea să fie o lună unde ne lăsăm duși de val, de soarele de afară și de voia bună din
aer din eter. Sigur că este un tranzit foarte benefic, este acel moment din an în care puteți atrage foarte mulți bani, în care puteți face investiții calculate în ceea ce v-ați propus voi, vă puteți spori veniturile. De asemenea, la nivel de stimă de sine, veți sta foarte bine în această lună. Pe măsură ce înaintăm în energia lunii iulie, pe 20, Marte, cel care se ocupă de determinare, voință și acțiune, își va începe tranzitul prin Gemeni în casa a 12-a. Gemenii sunt arhetipul curiozității, iar Marte, așa cum am spus, cel care inițiază. Din curiozitate s-ar putea să descoperiți acum lucruri care țin de casa a 12-a. Să descoperiți din vorbă în vorbă că cineva care nu ați fi crezut vă este cumva dușman ascuns. Adică vă invidiază, nu este întocmai în aliniament cu părerea voastră despre viață sau are ceva mijloace ascunse acolo când vine vorba despre prezența sa în viața voastră. De asemenea, ei s-ar putea să înceapă discuții secrete sau să vă invadeze tot soiul de gânduri pe care în mod normal nu le-ați fi avut, să începeți lucruri. Dar deodată, pentru că gemenii sunt arhetipul care, din curiozitate, încep foarte multe lucruri. În acest context, pentru a reuși, pentru a avea parte de materializare concretă, este necesar să fiți foarte organizați. Pentru că Marte va dori, așa în tăcere, vă vin idei, mai ales când puneți capul pe pernă, să schimbați lucruri, să faceți tot soiul de treburi, doar că până dimineață s-ar putea să pierdeți din entuziasm. Vi le puteți nota, le puteți calcula, puteți face liste pro-contra ca să vă asigurați, desigur, voi înșivă succesul. Poate veni cu idei foarte intuitive, pentru că aceasta este o casă a intuiției, dar este și o casă a inconștientului colectiv. Să vă dați seama că oamenii din jurul vostru vorbesc doar ca să se afle în treabă. Sau să nu vreți voi în această lună să stați de vorbă, să fiți prinși în mijlocul acțiunii, pur și simplu să vreți o liniște deplină, să vreți să vă orientați pe voi, pe familia voastră sau pe bucuria proprie. Pe 21 iulie avem cea de-a doua lună plină din Capricorn, despre care am povestit luna trecută. Această lună plină, luna albastră, va avea loc la 21 de grade în Capricorn. Capricornul este semnul care ne dă indicii despre organizare, despre maturitate și despre procedură, structură. Tot ce ține de convențional. Apoi o lună plină vine cu finalitate și avem și indiciu de la numărul 21 care reprezintă arcana lumea. Ceva se desăvârșește, se încheie și nu mai este loc de regret. Trebuie să facem un pas înainte. Iar aici vorbim despre ceilalți, casa relațiilor, casa unde regăsim clienții, partenerul de viață, prietenul cel mai bun sau partenerul de afaceri. Ceva ajunge la o finalitate aici, pentru că fie ajungeți la un alt nivel, ceva avansează, fie trebuie să lăsați niște chestiuni în urmă, unde nu mai coincideți cu un anume set de valori, pentru că îl avem pe Neptun în retrogradare și vă treziți, vă maturizați, vreți voi să faceți lucrurile diferit, pentru că aveți experiență, fie pur și simplu a venit timpul să faceți schimbări majore când vine vorba despre relațiile voastre, să discutați transparent despre aceste lucruri, să conștientizați, pentru că îl avem pe Marte în Gemeni, cumva aveți curaj să pătrundeți în mintea voastră sau să acceptați un adevăr, știu doar de voi, sau un adevăr care este în fața ochilor voștri, dar pe care poate l-ați ignorat anterior. Poate veni cu căsătorie, poate veni cu divorț, după caz, sau cu amendamente. Corectăm ceea ce nu a funcționat, ne dăm seama unde ai greșit tu, unde am greșit eu și reparăm lucrurile. Energia leului va fi amplificată și de îndată ce pe 22 soarele intră în casa a doua, din nou se activează casa aceasta a banilor. Este tot răul spre bine. Aveți foarte multă forță să faceți lucrurile. Trebuie să luăm în calcul faptul că leul este în opoziție cu vărsătorul, unde acum Pluton este în retrogradare. În casa 8-a, pe axa banilor, câștigați de mine sau resursele împărtășite, banii partenerului. Aici s-ar putea să aveți mici conflicte cu partenerul de viață, dacă sunteți în relații de cuplu, ce vreau eu, ce vrei tu, nu prea coincidem în idei. Nu prea suntem aliniați când vine vorba despre investiții sau despre cum îi drămuim, cum îi alocăm.
la nivel de rutină. Mai poate fi vorba și despre faptul că se pot încheia niște contracte sau se pot transforma, puteți atrage niște clienți noi, un partener de afaceri nou sau să vă vină idei care să vă transforme realmente afacerea sau modalitatea în care faceți voi înși vă bani. Să puteți accesa acum niște cursuri care să vă învețe cum să faceți sau cum să aveți venituri pasive lunar. Și nu în ultimul rând, pe 26 iulie vom avea două lucruri importante: ingresul lui Mercur în Fecioară, care la voi se va petrece în zona comunicării, în casa a treia, unde regăsim comunitatea, cartierul, vecinii, studiile, cursurile, dar care se termină repede, zona care ne vorbește despre drumuri zilnice pe care le facem sau treburile pe care noi le avem pe lista de priorități în fiecare zi. Aici, Fecioara este organizată și eficientă. Așa se face că după ce Mercur a fost în Leu și v-a dat entuziasm și optimism, acum vă întoarceți la lucrurile mai serioase, vă întoarceți la viața voastră organizată, vă dați seama că trebuie să fiți eficienți, atât în comunicare, cât și în relația cu frații sau cu rudele. S-ar putea să fiți un pic tranșant în această lună sau să vreți să vă apucați de treabă mai serios, să fi avut parte de mici câștiguri sau cu foarte mult optimism de pe sezonul leului, să vă mutați cu Mercur aici în Fecioară și să spuneți da, pot, dar știu că am foarte mult de muncă și că întotdeauna cei care au succes sunt foarte bine organizați și disciplinați. Și astea toate vor fi clar redate la nivel de energie și de retrogradarea lui Chiron în aceea zi pe 26, din Berbec, iar voi aveți Berbecul în casa a 10-a, acolo unde vorbim despre carieră, profesie, despre scena publică, despre autoritate, autorități, despre managerii noștri. Poate aveți vreo mică sau mare afacere unde sunteți doi parteneri, spre exemplu, și nu mai vreți să fiți conduși pentru că partenerul sau partenera de afaceri se cam impune în fața voastră și voi ați vrea egalitate și fraternitate, spre exemplu, ipotetic vorbind. Casa 10, așa cum am spus, poate aduce reconversie profesională. Aici este foarte important în această lună să vă dați seama de ce puteți face voi cu adevărat, unde vă lipsește voința, unde vă lipsește determinarea și curajul să vă puneți în aplicare planurile, ce ați vrut voi să vă faceți când erați mici, spre exemplu, sau unde simțiți că nu aveți parte de susținere, pentru că acest Chiron reprezintă practic rana eternă. Acel moment din spațiu și din timp când mă declanșează ceva și mă face să mă simt inconfortabil sau piedica mea constantă, programul meu limitativ, pe care acum îl puteți descoperi și clar puteți avea parte de ascensiune profesională, se poate schimba ceva la nivel de carieră sau în relația cu autoritățile, puteți avea tot soiul de reușite. Mai există și alternativa în care o autoritate din viața voastră este înlăturată, pur și simplu voi vă maturizați, prindeți curaj și acum puteți face singuri niște lucruri anume, sau a venit vremea pentru ca voi să deveniți o autoritate, să vă purtați singuri de grijă, să înțelegeți cât de capabili sunteți, mai ales aici în zona profesională. Vom mai avea pe 15 iulie un aspect foarte important, respectiv conjuncția dintre Marte și Uranus, care se regăsesc în Taur, iar pentru voi acest lucru vine cu idei despre viitorul vostru, planurile de viitor, vine cu recompense, cu prestigiu, anturaj, să ajungeți să cunoașteți niște oameni care vă deschid ochii și vă schimbați modalitatea în care gândiți, practic mentalitatea, tot soiul de surprize și întreruperi, interferențe care țin de viitorul vostru, se schimbă planurile la 180 de grade, așa de pe astăzi pe mâine. Să fiți cu băgare de seamă și la acest aspect, pentru că este important. Uranus este elementul de geniu, dar și cel al surprizelor. Poate veni cu fel și fel de întâmplări. Să vedem, pentru Rac, luna iulie. Ce interesant! Distracția lucrurilor care strălucesc. Atenție la banii voștri, atenție la lucrurile care vă încântă în această lună, pentru că vor exista tot soiul de tentații pe care desigur că s-ar putea să cheltuiți bani. Sau să vă gândiți foarte înțelept și aceste lucruri strălucitoare, pentru că aveți casa a doua în Leu, să fie de fapt modalități prin care voi să vă sporiți veniturile.
Avem numărul 15, uite data aceea despre care am vorbit, când Marte îl întâlnește pe Uranus în Taur și Taurul este semnul banilor și al confortului. Poate fi vorba despre popularitate, despre speculă, despre o mare reușită. Să te întorci la bază, la lucrurile care contează cu adevărat și aici avem numărul 48, familia și banii partenerului. Aici s-ar putea ca, spre exemplu, pentru unii dintre voi, partenerii voștri, să cheltuie mai mult decât este cazul în această lună. Iar voi să fiți cei organizați și maturi. Să apară mici provocări, mici discuții în relație, cine cât cheltuie și cum cheltuie, sau să intrați așa în dezacord. Și colaborarea sufletelor. Se poate să colaborați, este până la urmă o lună care va duce armonie în familie, sau dacă vreți să schimbați ceva, și aici fac referire la prezentul vostru, doar prin armonie, doar prin echilibru, doar prin liniște, puteți lua hotărârile sau din acel spațiu foarte confortabil și foarte sigur al vostru, în interior, puteți să gândiți în tihnă planurile, dar fără a le dezvălui înainte. Este o lună în care vi se sugerează să fiți secretoși, dar nu în sensul rău, ci atunci când vine vorba despre planurile voastre de viitor. Și aici avem zeița lunii, iar tema pentru voi în această lună este emoția, vindecarea și percepția celorlalți despre voi. Poate unii dintre oamenii pe care îi cunoașteți sau impresia pe care o lăsați voi în jurul vostru despre voi înși vă este că sunteți foarte emoționali sau ceilalți nu vă cred capabili de anumite lucruri. Acest lucru se poate corecta. De asemenea, așa cum am menționat anterior, poate fi vorba și despre faptul că în această lună voi veți servi drept inspirație tuturor celor care au nevoie să se reconecteze la suflet. Este o lună bună. Avem roata destinului, 10 de bâte, împăratul, ce interesant, cavalerul de monede, 2 de bâte, 3 de cupe. La nivel general, aici primul lucru pe care îl dezvăluie energia lunii iulie pentru voi este acela că a venit timpul să îți asumi un risc desigur calculat sau să faci o schimbare în zona carierei, în zona profesiei, unde ai o rană, ai un blocaj, ai un mod de a gândi care te limitează și să îndrăznești să faci un pas înainte, desigur cu un plan bun de atac, pentru că te vei bucura. Îți va aduce foarte multă bucurie, o acțiune pe care tu o poți întreprinde în această lună și pe care în mod normal nu ai avea curaj să o faci. La nivel de relații, în zona relațiilor, aici este vorba despre autoritate, este un fel de luptă pentru putere sau este un fel de dezbinare la nivel financiar, în sensul că fiecare cheltuie după bunul plac, pe micile plăceri ale vieții, dar fără a se ține cont de un nucleu. Unul dintre voi sau partenerii voștri, trebuie să vă asumați gestionarea bugetului, pentru că altminteri se poate risipi totul într-o secundă. Mai există aici, pentru cei care sunteți în relație, o potențială relocare, o vânzare de imobil, o cumpărare de casă nouă, planuri care țin de zona imobiliară, pentru că luna reprezintă casa a patra care ne dă indicii despre proprietăți. Astfel că, dacă v-ați luptat până acum, ați avut planuri, nu reușeați să faceți demersuri în ceva ce implică zona imobiliară, în această lună cu foarte multă răbdare și cu un plan bun, veți avea succes, veți reuși să faceți ceva. Vă puteți muta, spre exemplu, în casă nouă, unii dintre voi. Cei care sunteți singuri, puteți să vă întâlniți în această lună jumătatea. Un om care să fie cumva foarte compatibil cu voi. El să facă pas cu pas, voi să fiți așa ușor timizi și poate ușor neîncrezători, dar
amândoi cumva vă reflectați, parcă sunteți oglinzi și vă îndreptați către același drum în viață, coincideți mult în gândire, în simțire. Cei care sunteți în perioada de separare, aici cineva este foarte mândru să facă un pas și chiar dacă cumva se gândește la voi această persoană, uite că aici are lumea în mână și noi avem acea lună din Capricorn la 21 de grade, fix în casa relațiilor, parcă se bucură de la distanță, fie se bucură că voi încă sunteți singuri, deși voi nu știți, fie persoana asta este pur și simplu prea captivată de propria sa imagine și de propria sa persoană pentru a face un pas matur către eliberare, către vindecare, către împăcare. Iar pentru alții dintre voi poate fi vorba despre un om care în sfârșit își asumă acum responsabilitatea de a spune unde a greșit sau responsabilitatea unei relații cu voi și acest lucru vă umple sufletul de bucurie. În zona planului financiar, casa a 10-a, se produce o schimbare sau a venit vremea să faceți o schimbare pentru că altfel parcă nu reușiți să avansați. Fie faceți o schimbare pe lateral, adică un alt loc de muncă, fie trebuie să susțineți un examen pentru care nu trebuie să fiți nici timizi, nici temători, ci trebuie să aveți încredere în voi înși-vă. Acest examen va aduce o reușită, poate fi un interviu la care mergeți, dar pentru care trebuie să susțineți acest gen de examen sau acest gen de probă. Poate fi vorba despre relația cu un șef care pleacă, vi se schimbă managerul, cumva intrați în rezonanță mai mult cu omul care îl înlocuiește pe cel care pleacă. La nivel medical, atenție la coloană, atenție la greul pe care vi l-ați pus singuri în cârcă sau poate nu singuri, ci așa aveți acum contextul. Aveți ocazia în această lună cu pași mici, dar siguri, să vă vindecați, să reluați niște activități care vă fac realmente plăcere și așa vi se schimbă vibrația. Aici dacă avem o recuperare, dacă avem o intervenție chirurgicală, vă veți pune foarte repede pe picioare. Atenție la migrene, în schimb, pentru că s-ar putea să fie nevoie să luați calmante sau treburi de genul acesta. Ce văd aici sunt antiinflamatoare și atenție că nu toate sunt bune. Puteți folosi și diverse remedii naturale ca alternativă. Este o schimbare bună și este acolo pe casa a noua. Aveți o reușită într-o instanță. Puteți aplica acum ce ați studiat voi o viață. Puteți să vă relocați, să plecați în altă țară, să vă întoarceți pe meleagurile natale. Sunt tot soiul de credințe care vi se schimbă, mai ales pentru că veți avea acea energie a leului în casa a doua care este activată de tranzitele prezente și aveți încredere mai mult în voi. Avem judecata, poate fi un proces, poate fi ceva care ține de domeniul acesta al legii. Asul de monede, regina de bâte, 3 de spade, luna și lumea. Luna plină din Capricorn va aduce vouă o încheiere. Poate fi la nivel de relație, dacă sunteți într-o relație, să spunem, care nu mai funcționează, abuzivă, am vrut să spun în primă fază, pentru că aveți aici 10 de bâte. Abuz în sensul că v-a consumat energetic. Abuz la orice nivel. Și puteți depăși această durere pentru că sunteți pregătiți să o luați de la început. Ce se încheie aduce de la sine și o altă oportunitate mai bună. Fie că vorbim despre sănătate, liniște, spațiu, să vă desfășurați liber activitatea sau să puteți trăi în tihnă, toate aceste lucruri pentru voi sunt benefice, începând cu această lună iulie, nu doar în luna iulie. Pentru cei care sunteți singuri, puteți cunoaște pe cineva, însă atenție că vă temeți. Sunt două scenarii aici. Fie sunteți foarte încrezători și vă lăsați așa furați de energia leului plutind în această lună și s-ar putea ca acea relație să se consume foarte repede, tocmai pentru că nu aveți timp să vă cunoașteți, să aveți grijă la îndrăgosteala așa din senin, fie este vorba despre faptul că în sfârșit
prin faptul că vă recăpătați încrederea în voi și vă puteți trece peste ce a fost greu în viața voastră, pentru că fiecare are bagajul său emoțional și uite, la luna plină puteți cunoaște pe cineva. Pentru voi aici poate veni cu un apogeu. Dacă aveați o relație din când în când, aici unii dintre voi puteți ajunge la pune bazele unei familii, la vă căsători. Cei care sunteți în relații de cupluri, aici vă puteți negocia relația în această lună, fix așa. Puteți ajunge la un consens în cazul în care lucrurile începuseră să se deterioreze între voi și puteți sta de vorbă. Este o lună în care să analizați, dar voi singuri, cu propria voastră părere, fără sfatul nimănui. Tocmai pentru a vedea cu claritate dacă lucrurile în care ați crezut că sunt reale pentru voi, ele chiar așa sunt sau v-ați imagina voi. Și veți avea oportunitatea aceasta să luați hotărâri până în decembrie, până în noiembrie, când Saturn și Neptun își reiau mersul direct acolo în Pești. Mă sacrific cumva, duc eu tot greul, mi-am imaginat că o familie sau o relație, dacă fac eu totul, este de succes sau nu. Sau m-am înșelat. Pentru alții dintre voi poate veni cu partaj, cu divorț și lucrurile să fie ca o eliberare. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici persoana la care vă gândiți voi are ego-ul rănit. Foarte orgolioasă această persoană pe de o parte, dar în sinea sa să știți că se gândește la voi. Acum, situațiile diferă, desigur. Este o lună pentru concluzii, este o lună care începe să așeze așa cumva lucrurile în mentalul vostru, astfel încât voi să aveți capacitatea de a concluziona. Judecata aici poate aduce în instanță un succes, poate aduce o împăcare cu familia, poate aduce încă o șansă să faceți ceva sau să prindeți acum curaj după ce v-ați tot gândit. Ați avut un obiectiv, dar nu erați încă siguri. Poate veni aici Chiron cu promovare, cu roadele muncii voastre, după ce ați tot lucrat și ați depus efort, în sfârșit meritele vă sunt recunoscute. Iar aici vine cu încheiere, vine cu oportunitatea de a pune bazele unei afaceri, corectarea legală sau energetică a unor contracte karmice. Este o lună foarte bună pentru voi. Orizontul îndepărtat. Vi se schimbă cumva, să știți, începând cu această lună, direcția. Și aici vorbesc despre acea conjuncție importantă, de altfel, dintre Marte și Uranus, acolo în zona viitorului și a planurilor de viitor, care are loc pe 15 iulie. Și 15 este un număr care vorbește despre autoritate, despre încredere, este al diavolului, care înseamnă Capricornul, legat poate și de profesie, legat poate și de căsnicie sau de modalitatea tradițională în care vedeți voi viața, dar și posibilitatea să atrageți, să fiți omul potrivit la locul potrivit. Acțiune. Este o lună în care voi să intrați în energia voastră cardinală. Da, energie cardinală aveți voi, are Berbecul și are Capricornul. Sunteți arhetipuri diferite, dar uite, și Balanța, am omis-o din greșeală. Uite că în această lună sunteți îndemnați să aveți curaj. Aveți în sufletul vostru ceva la care vă tot gândiți și uite așa sunt gândurile amestecate și este o lună în care sunteți îndemnați să prindeți curaj, să faceți ceea ce ați așteptat de foarte mult timp să faceți. Și femeia matură. Poate fi vorba despre relația cu cineva, poate fi vorba despre întrebări, dubii pe care le aveți în legătură cu relația voastră, sau poate fi vorba despre a cere un sfat cuiva, sau despre faptul că în sfârșit aveți curajul să inițiați ceva și să vă echilibrați energia feminină cu cea masculină. Este o lună care în mod cert până în noiembrie va deschide un nou culoar, o nouă direcție în viețile voastre. Se reaprinde ceva. Toate relațiile au acele momente magice, acele momente când situația se poate ameliora. Este o ameliorare aici, este o șansă unică pe care o aveți să reaprindeți cuiva interesul pentru voi sau interesul cuiva pentru voi se reaprinde în această lună sau se aprinde.
La nivel financiar, spune am nevoie de o slujbă, de un job și că nu sunt angajat. Dacă sunteți antreprenori, acum este vorba despre o regândire a brandului, a imaginii, o schimbare de strategie. Dacă nu aveați un serviciu, acum puteți să îl găsiți. Uite, puteți avea această șansă, reluare, și puteți să vă reîncadrați în câmpul muncii. Sau poate fi vorba despre faptul că nu vă mai place locul de muncă și voi tot căutați să vă motivați singuri, dar există și potențialul să vă găsiți în altă parte. Și aici avem internship. Succesul vine din altă parte sau dintr-o schimbare pe care să o discutați acum cu managerul firmei. De asemenea, s-ar putea unii dintre voi să fiți promovați și acest lucru să vă bucure tare sufletul. Există șanse de promovare, să aveți mai multe responsabilități. Iar aici în relații avem casă, dulce casă. Confort, siguranță, sunt la adăpost, sunt în siguranță. Aceasta va fi tema. Sunt sau nu sunt în siguranță? Mă simt bine sau nu mă simt bine alături de omul acesta? Și începând cu această lună, veți vedea că în funcție de ceea ce credeți voi, aia se va întâmpla. Talismanele. Coloana vertebrală, vedeți? Poate fi această apăsare a tuturor greutăților pe care voi le-ați dus, care acum se poate remedia. Fie începeți să vă eliberați de stres, fie a venit momentul să delegați din responsabilitățile voastre zilnice la locul de muncă sau acasă pentru a vă restaura sănătatea. Un pic dramatic, aveți grijă cu energia aceea a leului în casa a doua, unde s-ar putea să cheltuiți, să aveți așa gust pentru viață bună în această lună, dar să vă întoarcă Mercur cu picioarele pe pământ. Gata cu drama, exact, și pe măsură ce intră în Fecioară să vă ocupați de treburi mai serioase, să fiți mai eficienți, mai calculați. O ocazie, uite, în zona relațiilor de iubire, o ocazie bună, o aplanare a unui conflict, o declarație de dragoste, o certitudine. Se schimbă ceva la nivel de plan financiar pentru voi și de șansă, de reușită, o oportunitate nouă de angajare, de promovare, de câștiguri în plus. Uite, vă eliberați de stres, v-ați izolat de cineva sau de ceva, ați încetat să vorbiți cu cineva din cauza unor circumstanțe, din cauza unui context social și în această lună puteți ieși din colivie, puteți face niște lucruri fără a fi judecați. Uite, cineva vă dăruiește o șansă, cineva vă ajută, vă croiește cumva oportunitatea către abundență, voi vă îndreptați către abundență, faceți o excursie sau vă revedeți cu cineva drag. Abundență și prosperitate, o sincronicitate, simțiți că ceva este pe punctul de a se întâmpla, să fiți atenți la intuiția voastră. Unii dintre voi aveți un talent al vostru și puteți să-l explorați în această lună, puteți vedea cât de pricepuți sunteți în anumite direcții. Aici este vorba și despre faptul că în sfârșit se inaugurează ceva, la propriu sau la figurat. Voie bună, uite, se schimbă, o situație se transformă în această lună și puteți accesa prosperitatea, bucuria, vă puteți ridica vibrația, puteți vedea viața mai optimist, cu mai mult optimism. A1, o autostradă, călătoriți în această lună sau drumul este liber și acolo există niște limitări de viteză. Trebuie să urmați totuși niște reguli, dar restricțiile nu sunt atât de aprige ca înainte. Deci cumva aveți cale liberă înainte, urmând desigur niște reguli și nu fac referire la cele de circulație, ci la cele universale. Inițiala A și 1, magicianul. Și litera A, care este prima din alfabet, 1 și 1. Întuneric și lumină, trebuie să ajungă în echilibru. O iau de la început, cu încredere înainte.
Și mai am aici inițialele V, A, N și V încă o dată. Nimic n-a fost în van, totul este o experiență, viața se trăiește așa, este 0 care reprezintă și plinul și nimicul și cumva trebuie să înțelegeți că de fapt nimicul este plinul, nu nimicul este nimic. Alții dintre voi navigați, porniți într-o călătorie sau este ca în filmul Avatar. Urcați la nivel spiritual, vă treziți în conștiință, vedeți lumea diferit și cumva sufletul vostru vă ajută în această lună să începeți să vă conectați cu oamenii care fac parte din familia voastră de suflete, cu tribul vostru de suflete, să ajungeți în comunitățile potrivite. Atenție la deshidratare și la mineralele din corp. Aveți nevoie de săruri. Anul acesta pentru voi va schimba foarte multe lucruri. Voi face referire și la anii 2012 și 2018, când au început lucruri importante care v-au determinat viețile până acum pentru voi. Iar aici, planurile voastre de viitor pot fi schimbate, zguduite, dar în sens bun. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!